Activitatea lui Lucrețiu Pătrășcanu, de 1945-1947 ca ministru al justiției, nu justifica etichetarea sa de dușman al poporului și arestarea sa. Dar el n-a fost niciun semn gest al cauzei, comunistul fără pată, bun patriot, așa cum a fost acreditată imaginea, odată cu reabilitarea post-mortem dispusă de Nicolae Ceaușescu într-o plenară specială a PCR în aprilie 1968. Niciuna, nici alta. A fost cu siguranță însă o victimă a sistemului de justiție de clasă, discreționară și brutală, pe care el însuși o crease și care nu s-a purtat deloc cu mânuși cu el. Ordonată la Moscova, arestarea lui s-a făcut prompt la București, dar execuția lui sumară, 6 ani mai târziu la București, după moartea lui Stalin, a fost un act de răzbunare a lui Dej, adus la îndeplinire de securitate. Ancheta demarată nu a îndreptățit temerile exprimate în vara anului 1948 de Lucrețiu Pătrășcanu când, arestat încă la domiciliu, plângea, temându-se că odată arestat va fi supus torturilor. El a fost mai întâi deținut la arestul biroului judiciar, având un regim preferențial. Dispoziția de aducere a venit personal de la tovarășul Gheorghiu Dej, care a fost în acea perioadă legătura noastră superioară de partid, explica într-o declarație de 9 martie 1967 agentul NKVD MGB Serghei Nikonov, alias Nicolau, șeful serviciului secret. Lui Pătrășcanu îi se aducea în arest mâncare de la restaurant sau de la cantina CC-ului. În această perioadă, Dej a început să manifeste un interes deosebit pentru mersul anchetei. A acordat mai multă atenție și preocupare acestei probleme decât acorda în general. Indicațiuni directe pentru folosirea metodei de presiune nu s-au primit. La întâlnirile noastre de lucru mi-a vorbit de mai multe ori despre atitudinea negativă a lui Pătrășcanu față de linia partidului, despre încălcarea disciplinei de partid, pretenții și ambiții mari manifestate de el în diferite domenii, arăta Nikonov Nicolau. De organizarea propriu-zisă a anchetei, la serviciul secret s-a ocupat Grigore Filipescu. Acesta a aplicat și autorizat măsuri dure în anchetă, în încercarea de a smulge prin tortură de la arestați declarații autoincriminatorii și dovezi împotriva lui Pătrășcanu. Nicolae Betea a fost bătut grav și mai apoi îmbătat, iar Anton Rațiu a suferit și el torturi de la cei doi smulgându-li se denunțarea unei tentative de fugă din țara lui Pătrășcanu, pe care ei ar fi urmat să o pună la punct. În 1967, Filipescu, fostul anchetator al SSI-ului, mai credea încă în vinovăția lui Pătrășcanu. Rămân la convingerea că activitatea lui a oferit suficiente ocazii ca să poată fi lovit. Necunoscând toate faptele, nu pot aprecia echitatea măsurii luate în cazul lui. Deși anchetatorii săi au susținut ulterior în toate împrejurările că acesta nu a fost supus presiunilor pe parcursul anchetării sale, Pătrășcanu nu a scăpat de ce se temea. Anchetarea sa a intrat în sarcina lui Piotr Gonciaruc, fost spion sovietic și a ajuns șeful contraspionajului serviciului secret de la Consiliul de Miniștri. A doua zi, Pătrășcanu a încercat să se sinucidă, tăindu-și venele cu o lamă pe care o păstra de mai multă vreme. Nu a reușit și a rupt lama în bucăți înghițind-o. Probabil speriat de eventualitatea unei sinucideri reușite, Gonciaruc a transformat ancheta în discuții în care mai mult el vorbea, povestindu-și faptele de arme mai mult. În primele săptămâni ale acestei cercetări, Petea m-a rugat să țin lecții de marxism-leninism cu băieții de la pază, iar unuia i-am dat lecții de germană, relata Pătrășcanu în noiembrie 1952 în fața unui anchetator al securității. Dar starea sa psihică s-a înrăutățit din nou după ce Gonciaruc i-a spus la un moment dat că, indiferent de probe, va avea parte de un proces. A urmat o altă tentativă de sinucidere, de asta dată cu o supradoză de somnifere. Înainte de a cădea în somnul letargic, cum a numit apoi chiar Pătrășcanu intrarea sa narcoză, Serghei Nicolau și Gonciaruc i-au cerut să-i lămurească dacă în spatele voinței sale de a muri nu se află dorința de a-și duce în mormânt secretele. Eu l-am spus însă că n-am nicio crimă pe conștiință, dar am vrut să înlătur rușinea unui proces. La sfârșitul discuției, i-am spus lui Serghei să-mi dea o rază de speranță pentru a-mi schimba atitudinea și starea mea de spirit. La aceasta, Serghei și Petea au tăcut. După un somn lung, Pătrășcanu s-a trezit în același coșmar. Tăcerea celor de la SSI era justificată odată cu eșecul de a dobândi probe relevante împotriva lui Pătrășcanu. Serviciul secret avea să fie desființat în ultimele zile ale anului 1950, iar oamenii săi au fost vărsați în ianuarie-februarie 1951 la direcțiile securității. La această modificare importantă în structura sistemului serviciilor secrete de România
a contribuit probabil și vizita pe care au făcut-o în acel timp în România, interesându-se de soarta arestaților din lotul Pătrășcanu, un grup de consilieri sovietici pe linie de interne, care au văzut materiale de anchetă adunate ce nu aveau nicio valoare. Spuneau că atât timp cât o să ținem în condițiile acestea, nu o să obține nimic de la ei, a relatat ulterior Teohari Georgescu. Arestații fuseseră de scurtă vreme aduși la Ministerul Afacerilor Interne în iarna anului 1950, când directorul securității, Pintilie Gheorghe, a primit ordin să ia legătura cu trei sovietici care erau găzduiți într-o casă a partidului. Din discuțiile avute în special cu consilierul Patrichi, am aflat că ei anterior se ocupaseră de cercetări și procesele ce au avut loc în alte țări socialiste, anchete și procese asemănătoare cazului Pătrășcanu. Ancheta mergea înainte, iar materialele orientative pentru anchetători erau, alături de dispozițiile sovietice, documentele și pozițiile oficiale față de acest caz. Experiența mișcării revoluționare arată că dușmanul nu aruncă deodată în luptă toate forțele lui de subminare. Noi am tolerat un timp în CC al partidului pe Pătrășcanu, deși acesta avea ieșiri oportuniste și un trecut dubios. În primăvara anului 1948, când Pătrășcanu și complicii săi au fost demascați, s-a dovedit că el constituia o rezervă ascunsă a dușmanului în conducerea partidului nostru, scria deci în septembrie 1951 în Pravda, într-un nou articol care incrimina vinovăția lui Pătrășcanu. Ancheta lotului Pătrășcanu a intrat în urma acestor indicații într-o a doua fază în care probele vinovăției, postulate oficial, trebuiau cu orice preț descoperite. Gheorghiu Dej a urmărit îndeaproape această fază finală a cercetărilor în cazul Pătrășcanu, adnotând declarațiile și dând indicații cu privire la derularea interogatorilor. Demonstrând interesul direct al Moscovei de a declanșa și în România răsunătoare procese cu demascări de tip stalinist, coordonarea fiecărui pas al anchetei a fost realizată de Saharovski și subalternul său Țiganov, consilierul sovietic al Direcției de Anchete din Securitate. Din toamna anului 1952, vreme de un an și jumătate, asupra arestaților din lotul Pătrășcanu s-au exercitat presiuni psihice și fizice pentru a le smulge mărturii care să facă posibilă regizarea unui proces după clișeele staliniste. Metodele ilegale de anchetă care au debutat la finele anului 1952 au făcut ulterior peste 15 ani obiectul unui substanțial raport secret al Comitetului Central al PCR, care consemnează folosirea bătăii, a schiungirilor, smulsul părului sub alimentația prelungită. Mărturile supraviețuitorilor procesului au fost lăsate în zeci de pagini de declarații date în 1967-1968 în fața Comisiei de Partid, care a revăzut cazul Pătrășcanu sau în opere memorialistice. O parte dintre anchetatori au recunoscut și ei legalitățile Comisiei în frunte cu Pintilie Gheorghe, care în octombrie 1967 arăta când trebuia să obțină un lucru, arestații erau forțați prin constrângere, bătaie, și atunci acela trebuia să spună da, trebuia să mintă. Aceste minciuni aveau să ducă la moarte doi oameni, Lucrețiu Pătrășcanu și Remus Kjofler. În noaptea de 16-17 aprilie 1954, cei doi au fost executați la Jilava, la capătul unei penibile farse judiciare. Această crimă poate fi pusă în sarcina lui Dej, pentru că sentința și execuția s-au produs după moartea lui Stalin. Miron Constantinescu, trimis la Moscova într-o delegație din care a făcut parte și Alexandru Bârlădeanu, după 1989 președintele Senatului României, pe tăcerea lui Malenkov, asentimentul în declanșarea procesului și lichidarea lui Pătrășcanu, nu reușise să smulgă de la liderul sovietic decât o rece treaba voastră. Gheorghiu Dej nu a regretat niciodată pasul făcut. Comentând în 1961 la plenarea CC al PMR omorârea lui Pătrășcanu, liderul comunist afirma: l-am potcovit cum trebuia potcovit.